asta ar vrea să vă arăt evoluția mea în 2 sau 3 luni. Că la asta chiar nu m-am uitat. Cred că 2 sau 3 luni. Așa, asta vă arăt câte abonați am eu în 2 sau 3 luni. Câte vizualizări am strâns la toate videoclipurile, adică totalul meu de vizionări. Și câte videoclipuri am. Știu că acest videoclip o să fie foarte scurt, pentru că nu am ce să fac foarte mult, dar este destul de târziu, că eu la ora asta cred că dormeam. Este destul de târziu și ar trebui să începem. Eu mi-am scris aici pe câteva foițe ca să nu uit sau să am așa ca amintire și să le lipesc pe... Vreau să fac un poster. Azi am pus aici sus data și am scris 30 de videoclipuri. Știu că cred că se vede altfel. Am 852 de vizionări în total. Și aici jos am scris la fel data. Am 8 abonați. Aici ce am scris aici? Am scris la fel data. Și aici am scris Milky 2007. Și aici data. Și eu ar vrea să fac un poster. Că am mai făcut un poster odată cu Bianca Adam, că am lipit pe un carton în formă triunghiular, nu, dreptunghiulară, niște poze de alei și am făcut un poster, așa cred că să pun și eu aceste hârtiuțe, ca să mai fac, cred că în vreo 2 luni asta, așa că cred că asta să fie partea 1. Și cred că cam atât a fost cu videoul de astăzi. Ne vedem vinerea viitoare. Pa!